binecuvântezi și să ne protejezi sănătatea noastră. Te rugăm să ne acoperi cu iubirea Ta și să ne umpli inimile cu pace și liniște. Ajută-ne să ne vindecăm de orice boală sau suferință și să avem puterea să trecem prin orice încercare. Dă-ne puterea să fim recunoscători pentru tot ce avem și să Te slujim cu inima plină de iubire. Maicuță Sfântă Maria, Maica lui Dumnezeu, Te rugăm să ne fii alături și să ne ajuți prin rugăciunile Tale. Roagă-Te pentru noi în fața lui Dumnezeu și cere-i izbăvirea și vindecarea noastră. Te rugăm să ai grijă de cei dragi nouă și să le oferi sănătate și să îi scapi de orice boală grea a vieții. Doamne, Te rugăm să ne fii vindecător atât pentru trup cât și pentru suflet, să ne alungi durerile și să ne ierți greșelile. Te rugăm să ne acorzi puterea și curajul de a face față provocărilor din viața noastră. Mulțumim, Doamne, pentru toate binecuvântările Tale și pentru grija Ta neîncetată.